Acum mai și greșești și, și mai facem și bine și că știți cum e tineretul, nu ți gândul numai acolo. Nepoți 2, 4, 7. Nu vin la mine, că 3 sunt aici peste drum, 2 sunt pe Get, 2 la Jupani și la noi asta se gătește duminica, sarme de fruct, sarme cu carne, tăieței, tăiem câte o găină, un pui ceva și facem tăieței, prăjitură. Așa la noi duminica. Păi acum și mai avem noi, la sarmale ținem noi când tăiem porci și măcinăm carne, o băgăm în pungi, să avem până tăiem altul. Atunci asta ardei îmi pun așa de toamnă. Tai mărunt și îl bag în pungi și îl bag în congelator sau în ladă. Nu cumpărăm, că noi ne punem noi, pentru aia ne la sat. Nu stăm la sat să și cumpărăm. Nu, anul ăsta am cumpărat, că anul ăsta nu s-a făcut ardei așa ca lumea. Trebuie să cumpărăm. Da, da. Le place și lor, că mâncarea de casă nu-i ca a cumpărată. Orice. Și ciorbă de cartofi, și de varză, și de fasole, cu carne, orice, sarmale, tăieței, toate. Noi facem tăieței, facem de casă, noi nu cumpărăm, că nu ne plac. Avem și reviste și de pe tabletă nepotul, el se uită și zice, buni, uite aici am găsit o plăcintă. Și atunci ne uităm pe ea și am mai făcut și